De-a lungul întregii istorii a omenirii, marele puteri au luptat mereu între ele, îmbunătățindu-și mereu armele și tehnologiile militare. În cele din urmă a fost creată o armă într-atât de înfricoșătoare, încât țările care o dețineau au încetat să mai lupte direct între ele. Această armă înfricoșătoare a devenit un instrument al păcii și astăzi vom vorbi despre ea. Dar mai întâi de toate, vreau să vă rog să dați un subscribe la canal, deoarece este esențial pentru dezvoltarea acestuia. Vă mulțumesc. Și acum 10 fapte interesante despre arma nucleară. Cred că trebuie să începem povestea noastră în 1896, când omul de știință francez Antoine Becquerel a descoperit ceva ciudat. El a pus împreună o placă fotografică neexpusă și o cantitate de uraniu pe care o studia. Apoi a observat că plăcile fotografice fuseseră afectate de niște raze, deși le păstrase în cutii în întuneric total. Din aceasta a tras concluzia: uraniul emite singur niște raze care pot pătrunde și prin obiecte solide. Acestea au fost începutul cercetărilor nucleare a multor savanți, din care în cele din urmă a apărut arma nucleară. La scurt timp după aceea, cercetătorii Maria și Pierre Curie au descoperit și alte elemente radioactive, radiu și poloniu. O contribuție mare la cercetările nucleare a avut-o și Einstein, datorită celebrei sale formule E egal cu mc pătrat. Datorită ei a devenit clar că o cantitate mică de materie poate conține o cantitate uriașă de energie, lucru care înainte părea absurd, și oamenii de știință trebuiau să găsească cum să scoată acea energie și cum să o controleze. Următorul pas important a fost fisiunea nucleului de uraniu. Acest lucru a fost demonstrat în practică de doi oameni de știință germani, Otto Hahn și Fritz Strassmann, în 1938 în Germania. Adică ei au confirmat experimental o idee care până atunci era doar teoretică. Imediat după aceea, în Germania nazistă au început cercetări pentru a crea bomba atomică. La naziști lucrau cei mai buni oameni de știință ai Reichului. Totuși trebuie spus că statul nu le-a dat finanțare și atenție suficientă. Deși arma nucleară fără îndoială ar fi schimbat istoria pentru totdeauna dacă naziștii ar fi fost primii care au făcut-o, ei nu au reușit. Ei erau destul de departe de crearea bombei atomice. Iar apoi au deviat într-o direcție greșită în cercetările lor. În plus, din Germania au fugit mii de oameni de știință, evrei, fizicieni, care ar fi fost foarte utili într-un astfel de proiect. Să ne întoarcem în 1939, începutul lui august. A trecut aproape un an de când oamenii de știință au reușit fisiunea atomului, iar până la începutul celui de-al doilea război mondial mai era doar o lună. Un grup de fizicieni maghiari au scris o scrisoare președintelui SUA, Roosevelt. Ei însăși nu aveau acces la președinte, dar erau în legătură strânsă cu Albert Einstein, care era o persoană mondială și prin urmare putea scrie oricărui președinte. Einstein a semnat și el scrisoarea și a trimis-o președintelui Roosevelt. În scrisoare se spunea că naziștii sunt foarte aproape de a crea o armă de o putere incredibilă de distrugere în masă și dacă o vor crea, va fi dezastru pentru toată lumea. De aceea era nevoie ca SUA să înceapă urgent dezvoltarea propriei bombe atomice și să o facă mai repede decât naziștii. Președintele s-a sfătuit cu consilierii săi și aceștia au confirmat că folosind uraniu se poate crea o armă mult mai puternică decât orice altceva creat până atunci. Guvernul SUA a înțeles cât de important era asta pentru țară și a început pregătirea activă pentru dezvoltarea bombei atomice, iar în anul 1942 a pornit cel mai mare și mai secret proiect științific al secolului 20, proiectul Manhattan, în cadrul căruia a fost creată bomba atomică. Proiectul Manhattan a pornit în 1942 în cea mai mare secretizare. La el au lucrat nu doar oameni de știință americani, ci și britanici, precum și savanți care au fugit din Germania și din țările ocupate de ea. A fost o cooperare din 3 state, SUA, Canada și Marea Britanie. În proiect au fost implicați în jur de 130.000 de oameni. Majoritatea erau zidari și muncitori la fabrici care produceau utilaje și tot ce era nevoie pentru scopul principal, crearea bombei nucleare. Proiectul a fost condus de fizicianul american Robert Oppenheimer. Mulți dintre voi îl cunoașteți după filmul lui Christopher Nolan, apărut în 2023. Din cei aproximativ 130.000 de angajați al proiectului, doar câteva zeci știau care este scopul final al lucrărilor. Și iată ce este interesant. Anticipând puțin, vă spun că printre cei zeci de oameni au fost și spioni sovietici. Ei s-au infiltrat în proiectul Manhattan și raportau la Moscova despre stadiul lucrărilor aproape în timp real. Despre bomba nucleară sovietică și despre felul în care spionii au influențat dezvoltarea ei, vă voi povesti mai târziu. În cadrul proiectului Manhattan, în SUA s-au construit uzine și laboratoare, fiecare făcând câte ceva, o piesă sau un aparat necesar pentru a construi bomba. E important să spun că multe tehnologii au fost inventate chiar în cadrul proiectului și apoi folosite pentru a produce componentele bombei.
De exemplu, s-a dezvoltat un proces de obținere a uraniului pentru arme. S-a construit primele instalații din lume pentru îmbogățirea lui, adică în cadrul proiectului se dezvoltau repede tehnologii noi care imediat erau folosite în producție. În mai puțin de 3 ani de muncă s-a creat prima bombă atomică. Nu arăta ca o bombă obișnuită, ci mai mult ca un dispozitiv staționar care era transportat cu ajutorul camioanelor. Acest dispozitiv a fost construit doar pentru teste, pentru a face primul test nuclear din lume. Acesta s-a întâmplat pe 16 iulie 1945. Testul a fost numit Trinity și a avut loc în sudul SUA, într-un deșert fără oameni. Până atunci, Germania nazistă fusese deja învinsă, dar Statele Unite mai aveau încă un inamic care le atacase în 1941, Japonia. Era clar că războiul era câștigat și că Japonia oricum s-ar fi predat în curând. Totuși, conducerea SUA a decis să folosească arma nucleară împotriva Japoniei pentru a forța capitularea japonezilor și a evita pierderi mari posibile. La data de 6 și 9 august 1945, asupra orașelor japoneze Hiroshima și Nagasaki, au fost aruncate bombe nucleare. În urma acelor bombardamente au murit cel puțin 129.000 de oameni. Imediat după aceea, Japonia a capitulat și al doilea război mondial s-a încheiat. Aceste două cazuri rămân singurele din istorie în care armele nucleare au fost folosite în război. Până azi se poartă dezbateri dacă americanii au făcut bine sau nu. Mulți cred că se putea evita și că motivația principală a americanilor nu a fost doar militară, ci și dorința de a-și testa arma nouă pe un adversar real. Acum să vorbim despre arma nucleară sovietică. Cercetări în acest domeniu se făceau în RSS încă înainte ca americanii să înceapă proiectul Manhattan, dar Uniunea Sovietică a început să se ocupe serios de dezvoltarea bombii când spionii sovietici au reportat la Moscova despre începutul proiectului american. Spionii sovietici erau practic peste tot în SUA. Pe atunci, în Statele Unite, erau mulți oameni cu convingeri care simpatizau comuniștii, erau cetățeni americani recrutați de agenți sovietici și care ajutau cu bucurie URSS-ul pentru că și ei credeau în socialism. La aproximativ o lună și jumătate după startul proiectului Manhattan a început și echivalentul sovietic. Spionii sovietici tot trimiteau informații la Moscova despre ce se întâmplă în America, iar asta îi ajuta mult pe oamenii de știință de acolo. Totuși nu trebuie crezut că savanții sovietici au doar copiat și furat tehnologia americană. Nu e chiar așa. Informațiile de la spioni au ajutat foarte mult, dar bomba sovietică este o invenție complet sovietică. Mai există informații și mulți experți așa cred că în proiectul Manhattan au fost oameni de știință care intenționat au dat anumite date Uniunii Sovietice, deși ei nu erau spioni, pentru că înțelegeau că dacă SUA rămâne singura țară cu bombă, asta nu ar fi corect și nu ar fi echilibru. Așa că vroiau ca URSS-ul să aibă o astfel de bombă și trimiteau informațiile la Moscova. După ce Germania s-a predat în mai 1945, a avut loc conferința de la Potsdam, unde SUA, Uniunea Sovietică și Marea Britanie au discutat cum va arata lumea după război. Acolo au fost Stalin, președintele american Truman și Winston Churchill. Conferința a durat din 17 iulie până pe 2 august, adică înainte de bombardarea Hiroshimei. La conferință, Truman i-a spus lui Stalin că SUA deține acum o armă de o forță nemai văzută. Stalin doar a zâmbit și nu a spus nimic. Truman a crezut că Stalin nu a înțeles, dar Stalin știa foarte bine. Schemele detaliate a celor două bombe americane erau deja în posesia experților sovietici. Stalin a poruncit doar să grăbească cercetările nucleare sovietice. Americanii credeau că URSS va avea arma nucleară abia la mijlocul anilor 50, însă Uniunea Sovietică a făcut testele nucleare în 1949, adică doar după 4 ani, și a început cursa înarmării nucleare. SUA și URSS concurau ca să vadă cine are mai multe astfel de arme. De asemenea, testau bombe tot mai puternice. La un moment dat, arsenalul nuclear al URSS la maxim era mai mare decât al SUA. Din fericire, cursa nucleară s-a încheiat. Părțile au ajuns la o înțelegere ca să nu crească la nesfârșit arsenalul și chiar să reducă numărul focoaselor. Și până azi, arsenalele nucleare ale SUA și Rusiei sunt cele mai mari. Nici o altă țară nu se apropie de ele. Totuși, arme nucleare au acum următoarele țări: Marea Britanie, Franța, China, Pakistan, India, Israel și Coreea de Nord. Arma nucleară nu este doar extraordinar de periculoasă, ci și incredibil de scumpă. Așa că, desigur, toate țările care o dețin o păzesc cu mare grijă. Ea este sub o pază serioasă, iar mișcarea fiecărei focoase este strict controlată. Dar ce-ar fi dacă ți-aș spune că istoria cunoaște câteva cazuri în care proiectile nucleare s-au pierdut și nimeni nu știe unde se află acum? În plin război rece, în anii 60, SUA a lansat un proiect numit Cortina Cromată. Ideea era ca în orice moment în aer să fie un anumit număr de bombardiere grele B-52, care purtau întotdeauna integral încărcament nuclear.
Aceste bombardiere zburau pe rute diferite. Unele zburau de-a lungul coastei SUA și deasupra nordul Canadei, iar altele erau desfășurate în Europa și deasupra Marii Mediterane. Fiecare avion de acest tip decola și rămânea în aer cam 24 de ore. Proiectul exista ca în caz de atac sovietic asupra SUA, aceste bombardiere să poată lua rapid direcția spre Uniunea Sovietică și să arunce bombele nucleare. Problema e că la începutul unui atac, inamicul lovește înainte aerodromurile, distruge pistele și avioanele la sol. De ce SUA țineau bombardierile în aer, ca să nu fie nimicite la sol în timpul atacului? Toate acestea au costat foarte mult. Imaginați-vă cât combustibil ardeau ei permanent, pregătindu-se pentru o lovitură care nu s-a întâmplat. Programul a durat 8 ani. Avioanele zburau continuu, iar asta a dus la unele incidente în care încărcătura nucleară a unui avion a căzut la pământ sau în mare. În cadrul proiectului Cortina Cromată au avut loc 5 astfel de incidente. Bombe nucleare au căzut de mai multe ori, fie direct pe uscat, fie în mare. Apropo, toate au fost găsite și recuperate imediat. Totuși, soarta a două focoase nucleare rămâne necunoscută. Ele sunt undeva pe fundul mării până acum și nimeni nu știe unde e exact. Nu trebuie să ne temem de astfel de explozie nucleară accidentală. Bombele sunt construite în așa fel încât chiar dacă cad în avion în zbor și ajung la sol să nu explodeze. Dar ce se poate întâmpla e distrugerea lor fizică și atunci bomba poate contamina zona din jur cu radiație și asta deja e periculos. Au fost mai multe cazuri de genul acesta și americanii au trebuit să scoată mii de tone de pământ și să le încarce în camioane și să le ducă într-un loc sigur pentru a curăța zona de radiații. Nu trebuie să râdem de americani spunând că au scăpat atât de multe bombe nucleare din greșeală. Am aflat despre aceste incidente pentru că în 1980 autoritățile americane au declasificat și au publicat aceste date, iar alte puteri nucleare nu au făcut la fel. Arsenalul nuclear al Uniunii Sovietice a fost la un moment dat mult mai mare decât al SUA. Nu e posibil ca avioanele sovietice să nu fi pierdut niciodată din greșeală muniție nucleară. Pur și simplu nu știm despre toate aceste cazuri. Știm însă sigur că submarinele sovietice care aveau torpile și rachete nucleare s-au scufundat, iar împreună cu ele a dispărut și armamentul lor nuclear. Cel mai interesant caz este scufundarea submarinului sovietic K-129 în 1968, nu departe de insulele Hawaii. Scufundarea a avut loc din cauza unor defecțiuni tehnice apărute. La bord erau 98 de marinari care au murit. Vasul transporta și câteva rachete balistice cu focoase nucleare care s-au scufundat odată cu el. Povestea submarinului nu se termină aici. Americanii știau că submarinul s-a scufundat aproape de Hawaii, adică lângă coastele lor, și au știut și despre arsenalul nuclear aflat la bord. Așa că au decis să încerce să-l scoată, sau cel puțin ce pot din el. Operațiunea a fost condusă de CIA pentru că era maxim secretă. Știm sigur doar atât, special pentru aceasta a fost proiectat și construit un vas special, Glomar Explorer, echipat cu macarale și alte utilaje pentru ridicarea submarinului. Până atunci oamenii nu ridicaseră epave de la adâncime atât de mari, aproape 5 km. Se știe de asemenea că americanii au reușit să scoată la suprafață trupurile a 6 marinari morți, precum și o parte din încărcătura submarinului. Nu au putut ridica submarinul complet, pentru că în timpul ridicării i s-a rupt parte din față. Ce anume au recuperat americanii nu se știe cu certitudine. Pe baza scurgerilor de documente secrete și a declarațiilor unor martori, jurnaliștii și experții din media americană cred că ținta principală a fost atinsă. Americanii au scos rachetele cu focoasele nucleare, precum și documente, manuale cu coduri și echipamente de criptare. Toate acestea erau de mare interes pentru Statele Unite în plin război rece, pentru că puteau fi studiate. Informațiile despre această operațiune rămân încă clasificate ca secret în SUA. Dar ce s-a întâmplat cu trupurile marinarilor pe care americanii i-au găsit? Și asta este interesant. Aceste trupuri nu au fost trimise Uniunii Sovietice pentru o mormântare, pentru că erau radioactive, așa că americanii au decis să le mormânteze în mare, într-o cameră metalică, nu departe de Hawaii. Și au făcut asta cu toate onorurile militare care se cuvin marinarilor căzuți. În plus, au făcut și o înregistrare video a procesului. Mulți ani mai târziu, după prăbușirea Uniunii Sovietice, în 1992, șeful CIA, Robert Gates, i-a dat lui Boris Yeltsin, președintele Rusiei, acest film. Mai târziu, înregistrarea a fost arătată și rudele marinarilor, apoi publicată pentru toată lumea. Acum o vom privi rapid. Durata ei este de 14 minute, dar noi vom urmări doar momentele principale. Totul începe cu imnurile SUA și Uniunii Sovietice. Apoi, un ofițer al marinei SUA ține un discurs în engleză în care spune că acești marinari au murit cu curaj și că, deși există mari neînțelegeri între SUA și URSS, acești marinari și-au făcut curajos datoria, acționând în interesul patriei și al apărării ei. De aceea ei merită respect și onoare.
Chestia e că URSS era un stat ateu. Marinarii militari nu erau înmormântați cu ritualuri religioase și americanii știau de asta, dar au decis să facă totuși o ceremonie religioasă. Господи, те из нас, плавающие на море кораблями, всегда ищем безопасную гавань у конца плавания. Офицеры и моряки этой злополучной лодки СССР ПЛ-722, которой мы сегодня отдаем честь, достигли конца плавания. Вам мы их поручим, чтобы они нашли мир и довольство, спокойствие. După toate acestea, trupurile au fost așezate într-un container metalic și coborâte în ocean cu ajutorul unei macarale. Да благоволит к вам и бережет вас Господь. Да озаряет вас Господь своим лицом и будет к вам милостив. Да обратит к вам Господь свет своей благосклонности и даст вам спокойствие. Аминь. Dacă țara ta obține arme nucleare, cel mai logic este să anunți acest lucru în mod clar, făcând teste nucleare și proclamând țara drept putere nucleară, ca dușmanii să te respecte și să știe că mai bine să nu te atace. Și așa au procedat toate puterile nucleare, cu excepția uneia, Israel. Până astăzi, conducerea Israelului nu a confirmat, dar nici nu neagă faptul că deține arme nucleare. Totuși, Israelul are arme nucleare, doar că nu se știe exact în ce an au apărut și câte focoase nucleare sunt. Israelul aplică așa numită politică ambiguității deliberate. Practic, Israelul spune, nu avem arme nucleare, dar dacă va fi nevoie, le vom folosi. Aceasta se face din motive politice și ca să nu fie obligat să raporteze vreună organizație internaționale despre arsenalul său nuclear. Există o părere populară că americanii le-ar fi dat bomba nucleară, adică SUA au produs-o și apoi le-au dăruit-o Israelului. Dar nu e așa. SUA nu au ajutat Israelul să facă arma nucleară. La început, construirea unui reactor nuclear a fost sprijinită de francezi. La acea vreme, guvernul francez era foarte pro-Israel. Tot ei au furnizat și combustibil pentru reactor. Motivația principală a fost ca arma nucleară să fie ajutat evreii să prevină un nou holocaust și să se apere de arabii care înconjurau Israelul. Pentru Israel era critic să aibă o armă puternică, deoarece toți vecinii săi, la momentul înființării, îl considerau inamic. Imediat după proclamarea independenței, în 1948, toate țările arabe din jur l-au atacat și ca prin miracol armata Israelului a reușit să se apere. Totuși a devenit clar că fără arma nucleară Israel nu ar fi putut supraviețui. Reactorul nuclear a fost construit la sfârșitul anilor 1950. SUA au aflat despre el abia după ce reactorul pentru îmbogățirea uraniului era funcțional. Americanii au fost foarte nemulțumiți și au obligat Israelul să permită o inspecție la obiectiv. Înainte de sosirea inspectorilor, israelieni au construit pereți falși ca inspectorii să nu confirme suspiciunile că Israelul produce bombe nucleare. În final, Israelul a reușit să producă focoase nucleare și a dezvoltat propriile sisteme de livrare, submarine, rachete și avioane. Dar ce se întâmplă cu testele nucleare? Când o țară obține arme nucleare, trebuie neapărat să le testeze, nu doar pentru prestigiu, ci și ca să se asigure că arma funcționează. Pe 22 septembrie 1979, în mijlocul Oceanului Indian, undeva între Africa de Sud și Antarctida, s-a întâmplat ceva ciudat. Un vechi satelit american care fusese scos din uz, dar încă transmitea informații, a observat ceva neobișnuit. A văzut în apă o explozie dublă foarte puternică. O astfel de explozie dublă este un semn sigur că este vorba despre o explozie nucleară. Nimic altceva nu explodează așa. Americanii au fost foarte surprinși. Cine poate face teste nucleare într-un loc atât de ciudat? SUA și țările NATO au început imediat o anchetă pentru a afla cine a efectuat acest test nuclear secret. Avioane americane au survolat zona zile întregi, colectând mostre de aer pentru a analiza prezența elementelor radioactive. Probabil că deja ați înțeles, acest incident a fost cel mai probabil un test nuclear israelian. Mai multe dovezi indică la acest lucru, unele documente declasificate și declarațiile unor persoane implicate din mai multe țări. Oficial, Israelul nu a confirmat niciodată acest lucru. Americanii, care probabil au înțeles rapid ce s-a întâmplat, de asemenea nu au confirmat oficial. Dacă ar fi făcut-o, ar fi putut strica relațiile cu Israelul. În plus, acest lucru ar fi împiedicat țările arabe să semneze tratatul de neproliferare nucleară, pentru că s-ar fi știut
știut oficial că Israel are arme nucleare. Cel mai probabil Israel a efectuat teste împreună cu Africa de Sud. Locul nu a fost ales întâmplător. Țineți minte satelitul american vechi despre care am vorbit. Israelienii știau că fusese scos din uz și de aceea au ales acea zonă din ocean unde nu există alți sateliți. Dar ei nu știau că satelitul funcționează încă și transmite informații către SUA. Acest incident rămâne până azi o enigmă. Totuși, majoritatea experților sunt de acord că a fost Israel. Această țară încă nu a declarat oficial că deține arme nucleare și nu a negat existența lor. Dar pentru toată lumea este clar de mult timp că Israelul are arme nucleare. Dovezile sunt mult prea multe pentru a fi ignorate. După cum ați înțeles deja, dezvoltarea și producția de arme nucleare sunt extrem de scumpe și complicate. Foarte puține țări pot face asta singure. Dar știți că în istorie a existat o țară care a dezvoltat singură bombe nucleare, iar apoi le-a refuzat și le-a distrus voluntar. Această țară este Africa de Sud. Trebuie să vorbim puțin despre această țară. În a doua jumătate a secolului 20, în Africa de Sud, exista regimul apartheid, când țara era condusă de oameni albi care erau minoritari. Apartheid înseamnă separare, adică oamenii de culoare erau separați de albi. Cei de culoare aveau mai puține drepturi și erau discriminați peste tot. Din această cauză, Africa de Sud avea relații complicate nu doar cu vecinii, ci și cu țările occidentale dezvoltate și URSS. Practic nu aveau prieteni. Conducerea albă a țării s-au gândit că în cazul unui atac nimeni nu îi va ajuta, așa că au decis să dezvolte arme nucleare ca nimeni să nu îndrăznească să-i atace. În 1979, prima bombă a fost creată, iar până în 1989 aveau deja 7 focoase nucleare. Însă lucrurile s-au schimbat în țară. Comunitatea internațională a presat Africa de Sud să facă reforme și să nu mai oprească drepturile oamenilor de culoare. Era clar că în viitorul apropiat, în urma proceselor democratice, oamenii de culoare vor ajunge la putere, așa că albii aflați la conducere au decis să distrugă integralul arsenal nuclear pentru a preveni ca acesta să ajungă în mâinile noului guvern. În plus, renunțarea voluntară la armele nucleare a permis Africii de Sud să se apropie de alte țări, inclusiv SUA și Marea Britanie. A fost un gest de pace al Africii de Sud pentru lume. De atunci, Africa de Sud rămâne prima și singura țară care a creat singura armă nucleară și a renunțat la ea. Unii ar putea aminti de Ucraina, care după destrămarea URSS a primit un arsenal nuclear și l-a predat mai târziu Rusiei, dar situația este puțin diferită. Ucraina a primit arsenal nuclear ca moștenire de la imensul URSS, pe când Africa de Sud l-a dezvoltat singură. În acest video nu putem să nu discutăm o întrebare importantă, și anume problema etică. Este arma nucleară o invenție folositoare pentru omenire sau, dimpotrivă, o mare greșeală a civilizației noastre? La urma urmei, există pericol ca civilizația noastră să înceteze să existe din cauza unui război nuclear. Vă voi prezenta câteva dintre cele mai puternice argumente ale ambelor tabere, cei care susțin arma nucleară și cei care sunt împotrivă. Să începem cu cei care sunt pentru. 1. Deterentul nuclear. Dacă două țări aflate în conflict au arme nucleare, ele au mai puține șanse să se atace reciproc. Fiecare înțelege că un război nuclear ar duce la distrugere reciprocă și că nu va exista un câștigător. Astfel, conflictele se încearcă să fie rezolvate pe alte căi, fără ciocniri directe. 2. Armele nucleare mențin pacea între marele puteri. Și asta este adevărat. După inventarea armelor nucleare, marele puteri mondiale nu au mai purtat războaie directe între ele. În trecut, războaiele între Anglia și Franța, Franța și Rusia, Rusia și Marea Britanie și altele erau constante. Acum conflictele există, dar la o scară mult mai mică. 3. Armele nucleare ca egalizator. Explic. Există țări mari, precum SUA și Rusia, dar și țări mult mai mici ca populație și teritoriu, precum Israel sau Marea Britanie, care nu pot avea armate mari, dar armele nucleare le pun în aceeași clasă cu ceilalți. Acum, argumentele împotrivă. 1. Cel mai important și simplu argument. Un război nuclear ar putea ucide un număr inimaginabil de oameni, miliarde. Războiul nuclear nu ar distruge omenirea complet, dar civilizația noastră ar fi aruncată înapoi în dezvoltarea aproximativ în perioada evului mediu târziu. 2. Armele nucleare sunt indiscriminante. Folosirea lor în scop militar va ucide și mulți civili. 3. Posibilitatea unui accident. Armele nucleare pot declanșa accidental o catastrofă uriașă din cauza erorilor tehnice. 4. Distrugerea mediului. Armele nucleare sunt devastatoare pentru natură și ecosisteme. Acestea sunt principalele argumente ale susținătorilor și opozanților armelor nucleare. Dar ce părere aveți voi despre toate acestea? Vă rog să scrieți în comentarii.
Acestea au fost cele 10 fapte despre arma nucleară. Sper că ați aflat ceva nou și interesant. Aștept de la voi un like și un subscribe. Vă mulțumesc pentru vizionare, toate cele bune!